tratamentul de dimineață cu gel de aloe vera și Ganoderma. Vom aplica gelul, da? După care vom masa cu aparatul de la Snap Beauty, care îmi va face un masaj, da? Are vibrație. În luminița de aici de sus o să-mi încălzească tenul. Mergem la 45 de grade și începem. Din interior în exterior. Interior-exterior. Deci întindem pielea. De ce ținem aparatul mai tare? Mai mult? Se încălzește mai tare. Și conferă o căldură și o relaxare a pielii noastre. Da? Să încercăm să întindem cât mai bine pielea. Da? Mergem și la celălalt. Să încercăm să facem la amândoi în același timp. Pentru că gelul intră foarte repede în piele. Trebuie de la căldură, el foarte repede se topește și intră în țesut. Da? Vedeți? Deci, interior, exterior. Interior, exterior. Și așa mergem mai departe. Nu o să dureze prea mult ședința de masaj, pentru că gelul intră foarte repede în piele. Da? Te relaxezi. Aduci un beneficiu corpului tău. Ridurile se vor ascunde. Nu vor dispărea, pentru că asta este imposibil, dar reușim să le tratăm într-un fel, adică le ascundem, cald, relaxant. Încă un pic și am terminat, adică nu durează o veșnicie, nu avem de ce să ne plictisim, pentru că o facem pentru noi. Da? După gelul cu aloe și Ganoderma, am să mai aplic și acid ialuronic, da? Asta va urma după acest tratament, da? Trebuie să-l facem zi de zi, trebuie să fim constanți în ceea ce facem ca să reușim să avem un rezultat bun, da? Trebuie să hidratăm, trebuie să avem grijă de pielea noastră. Cam asta a fost.